Prieteni, vă spuneam că avem niște invitați speciali. De ce? Pentru că compania de teatru Ocaua organizează la București în perioada 13-15 mai, adică în acest weekend, practic, la Casa de Cultură a Studenților, ediția a 4-a a Festivalului Național de Teatru Ocaua. E vorba de un eveniment care are două secțiuni, liceeni și studenți la arte, și am alături de mine pe Ionuț Popescu, actor, scenarist, regizor și președinte totodată, priviți-l în toată splendoarea dânsului al Asociației Compania de Teatru Ocaua, respectiv Gabi Bobeș, Gabriela, actriță, realizator de radio și televiziune, ați mai văzut-o și pe dânsa aici, coordonator al companiei, unul e președinte, celălalt e coordonator. Dragii mei, bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața. Să știți că noi nu ne spunem așa, adică doamna directoare, doamna coordonator, domnul prezident. Am înțeles. Așa. Președintele prezidează, coordonatorul coordonează. Exact. Coordonați acum, dincolo de orice fel de glumă, dar cu zâmbetul pe buze, acest Festival Național de Teatru. Ați avut Festivalul Shakespeare Internațional la Craiova, ceea ce n-a fost deloc puțin, ci un lucru enorm în zona asta a culturii internaționale. Aveți și niște trofee aici, mi le-ați adus mie. Știu că le merit, o să le primesc. Vreau să vă spun că ele ar trebui să înnobileze orice spațiu în care se află. E vorba de domnul Shakespeare în 3 ipostaze și le-am adus pentru că la fiecare participare la Festivalul Shakespeare, pentru că e un lucru care se obține foarte greu, primești trofeul din partea domnului Boroghină, directorul festivalului. Noi am fost de 3 ori acolo, avem 3 trofee. Asta și vreau să vă spun 6 că ani. 6 ani, exact, odată la 2 ani se ține festivalul. Și vreau să vă gândiți, să vă uitați la ele și să vă gândiți că mari creatori din lume și mari oameni de teatru primesc aceste trofee din mâna domnului Boroghină și aceeași șansă am avut-o și noi de a primi, să zicem așa, de a ne fi nobilați. Și arată într-un fel statuetele, de asemenea și acel jilț de cristal presărat cu niște măști foarte frumos. Țopescu Glass Studio. Are Țopescu, Cristian Țopescu? Bună întrebare, da. Este un artist important în Craiova, domnul Țopescu, și a avut șansa să producă aceste opere de artă. Ele nu sunt niște simple trofee, sunt niște opere de artă. Opere de artă, păi nu se vede că semnătură, e o muncă totală și un talent colosal. Foarte frumos, într-adevăr. Bătălie mare în zona asta, Gabriela Bejean, a elevilor, studenților pentru a participa la acest Festival Național de Teatru. De ce? Ce are special? Festivalul nostru este foarte special. Este alcătuit din 2 secțiuni pentru elevi și studenți. Noi anul acesta facem lucruri cu totul deosebite, pentru că în cadrul festivalului nostru va fi o secțiune specială pentru machete de decor, pentru măști de teatru și pentru costume. Și am invitat, suntem în colaborare cu un ATC-ul și cu un Arte și atunci sperăm să iasă un lucru cu totul special. Se muncește foarte mult pentru asta. Contează, într-adevăr, pentru elevii și studenții Ionuț Popescu să vină aici, să se remarce în condițiile în care, practic, din ce observ și din prezentare și m-am uitat și pe site-ul vostru, nu prea e sub egida nimănui decât sub egida voastră desfășurată. Nu s-au băgat politicieni, exact. Nu e poluat de nimic acest festival. E foarte important ce spuneți acum, pentru că ăsta e punctul de pornire. Trebuie să știe telespectatorii dumneavoastră că orice festival pentru elevi și studenți, deci la acest nivel, vorbim de festival de elevi și studenți, orice festival în România este mai mult sau mai puțin politizat. Știu că acum probabil că le-am stricat somnul deja multora, dar ăsta e adevărul. Adică oamenii au interese, atât. Nu spun mai mult. Noi am reușit să păstrăm acest festival curat. Ce înseamnă curat? Finanțarea vine numai din surse proprii. Adică de multe ori aducem din propriul buzunar bani. Membrii trupei, companiei noastre produc handmade-uri, mici lucruri artizanale, pe care au aprobarea să le vândă în anumite locuri și ei, efectiv, plus banii care vin din premiile pe care le câștigăm de-a lungul anului sau la evenimente,
acești bani ajută sunt sursă de finanțare pentru festivalul nostru. Deci este un festival curat și vreau să vă spun, pentru că suntem încă în an Shakespeare, vreau să vă spun un lucru. În general, oamenii în România se silesc să modifice dictonul lumea întreagă e o scenă și ajungem la lumea întreagă e o schemă. Ori vreau să le atrag atenția oamenilor că există în România acțiuni, întreprinderi ca a noastră, care se încăpățânează să meargă pe ideea lumea întreagă e o scenă și nu o schemă. Frumos încăpățânarea asta, Gabriela Bejean... Gabriela Bobeș. Bobeș, scuze, așa, un miel datoresc, că tot a trecut. Miel, da, abia sunt destul de somnoros încă și la această oră. Foarte mulți copii înscrieri s-au terminat pe 11 aprilie, acum o lună. Da, adevărat. Așa, deci un centralizator există, tocmai pentru a fi bine pregătit acest festival. Câți copii vin cu totul, elevi și studenți? Vor fi cam 400 de oameni acolo, pentru că festivalul este național, vin oameni din toată țara. Avem oaspeți și așteptăm cu tot dragul de la Botoșani, din Iași, din Brașov, de peste tot, din Câmpina, Constanța, Pitești. Îi cazăm, ne străduim foarte tare. Să știți că este un întreg angrenaj. Acum se muncește foarte, foarte tare, zilnic, la câte ceva. Toți membrii trupei sunt angrenați, ba chiar foștii membri ai trupei vin, își pun tricourile Ocawa și pun mâna și muncesc. Se fac afișele acum, caietele de sală, se fac badge-urile pentru Caiete oaspeți. de sarcină ați avut pentru așa ceva? Că... Să știți... Slavă Domnului că suntem degrevați de povestea asta. Da, v-am spus că suntem eliberați de povestea caietelor de sarcină, a finanțărilor. Sunteți în plin stres, practic. Din câte îmi dau seama, din în ce clipa asta spuneți. suntem în plin stres, dar vă mulțumim pentru că venind aici la dumneavoastră ne-am destresat. Așa am simțit că ne-am destresat. 400 de participanți din întreaga țară e o performanță. Și București. Într-adevăr, și București. Da. Orarul, deci ce va vedea lumea din afară dacă va veni? Vor fi spectacole de elevi, spectacole de studenți, trupele din București vor evolua vineri, sâmbătă vor fi cei din țară, bineînțeles cu rugămințile de rigoare dacă trebuie inserate printre. Duminică avem un scenariu impus, adică tuturor trupelor li se dă un capăt de scenariu și ei trebuie să-l continue. 10 minute până la 20 de minute. Practic toate trupele încep în același fel și fiecare își face povestea lui și se vor da premii pentru asta. Iar studenții vor avea o probă foarte interesantă, o probă de improvizație. Imediat după spectacol, fiecare trupă rămâne pe scenă și primește o temă de improvizație legată de un moment din spectacolul lor. Deci să schimbă cumva tema și improvizează pe loc un anumit moment din spectacolul lor. Ce trebuie să știi, doamna Bobeș, pentru a participa la asta? Că e clar că trebuie să fii un elev cu o cultură și să spun generală peste medie, să fii conectat la zona asta a artei. Trebuie să faci parte dintr-o trupă de teatru care să îndeplinească anumite criterii de jurizare, de care noi ținem cont întotdeauna. Trebuie să existe mult adevăr acolo pe scenă, pentru că, în general, atunci când se ocupă de trupe oameni care nu sunt de meserie, se vede și atunci este mai greu. Încercăm să îi învățăm că trebuie să spunem adevărul pe scenă, pentru că tu, ca spectator, ești deștept. Și atunci când privești teatrul, vrei să vezi adevăr acolo, vrei să vezi o poveste adevărată care ți se poate întâmpla și ție. Ori dacă ești mințit, nu o să o cumperi. Gabriela Bobeș, Ionuț Popescu, dragi prieteni, pasiune, frate, pasiune, un bărbat și o femeie care muncesc enorm alături de compania lor. 400 este cifra succesului, 400 de copii din toată țara la compania de teatru Ocawa cu ocazia Festivalului Național de Teatru în acest weekend de vineri până duminică la Casa de Cultură a Studenților, ediția 4-a. Mergeți neapărat acolo, un site unde să vă putem vedea repede. Ocawa.ro Ocawa cu capa.ro, dragi prieteni, îi găsim acolo. Bravo vouă! Sunt și premiul Adrian Pintea, premiul Ion Sava, premiul George Baron Löwendal pentru machete de decor, Pintea pentru distinție și Ion Sava pentru măști de teatru. Frumusețea la ea acasă. Mulțumim pentru că ne oferiți frumosul. Noi vă oferim adevărul. Vi-l oferă și Nora Dincă despre vreme. Stați cu noi.